Salut, eu sunt Gaming On King și astăzi voi juca Hunger Games cu Mihnea și Mădă. Bună, salut! Dacă sunteți interesat de IP-ul de la acest server de Hunger Games, IP-ul este în descriere. Net. Vedeți că începe. Sta, vine, ținem după tine. Da. A început. Am ăla de n-am prins nimic. Am prins niște mâncare amărâtă. Nu se deschid chestul ăla. Am prins niște mâncare și un băț. Eu am prins un chest plate și o bucată de iron. Vă dau. Hai. Hai, Mihnea, unde ești? Păi, eu sunt aici cu... Te văd. A, te văd. Hai după mine, Mădă. Țineți-vă după Stavi. Că... Un Iron Axe, bun. Și niște armură de piele, niște armură de gold. O, Stavi aia mea. Are cineva să-mi dea și mie o armă? Armă. Na, eu am doar un Axe. Am să-ți dau un arc. Uite-te în chestul ăla mare. Uite-te, mă. Nu, n-am ce face cu arcul. Bine, hai. E unul sus. Ba nu, e... Hai sus. Hai sus că știu unde să mergem. Fii atent, Mihnea. Deci... Acum ne apucăm de parcurs? Da. Lol. Păi sărim acolo ca să... Să-ți puțin să-mi aranjez și eu prin inventar. Eu care sprav la parcurs. Aici. Am căzut, logic. Uite aici un chest. E plin cu chain boots. Dă și mie ceva. Dă și mie unul. Uitați-vă că am pus în chest niște armură. Bă, am auzit ceva care... Uite-l pun. Cu sabie de stone. Îi dau eu cu toporul de iron. Văd? Gata, fugi, lasă-l în pace, lasă-l să fugă. Lasă-l, bă, să fugă. Am găsit chest. Ia-l. O, poțiune. Am găsit și eu un chest. E gol. Haideți să mergem la... Aoleu, unul cu sabie de stone. Băi, eu sunt Mihnea, deștept. Te că dă unul cu sabie de stone în voi. Te că l-am omorât acum. Am dat și eu cu până. M-am omorât. Gata, l-am omorât eu pe el. Și vine unul cu sabie de enchant. Lol. M-am omorât, ăla m-am omorât. Dai. M-a omorât și pe mine. Da. M-am omorât și pe mine. Cam atât a fost cu episodul ăsta. Ne vedem data viitoare în episodul 2 din seria de Hunger Games. Pa! Salut!